Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. În căutarea mea de produse interesante pe care să le împărtășesc cu voi la un preț decent și mai bine spus într-un buget care să nu-ți rupă portofelul în două, e bine, uite așa am dat peste monitorul ăsta din spatele meu. Este vorba despre un monitor Dell de gaming de 27 de inci în diagonală cu un panou TN. Da, nu avem IPS în acest segment de preț. În schimb, este un panou de 144 de Hz, căruia îi poți face overclock la 155 de Hz, ceea ce mi se pare destul de interesant și bineînțeles o să vă arăt și cum se face acest lucru. Nu o să-i facem unboxing pentru că în ambalaj găsim doar un cablu HDMI și un USB pass-through și evident cablul de alimentare pe care deja l-am folosit să alimentez monitorul. Dar acest produs vine și cu elementul acela estetic modern și de aceea l-am ales. Prețul, designul și bineînțeles performanța. Totul într-o 1400 de lei. Și să nu uităm, avem și o rezoluție 2K, ceea ce mi se pare un plus, mai ales dacă vrei să profiți de placa grafică pe care o ai în calculator și dacă este foarte performantă, îți permite să ai peste 120 de FPS-uri și bineînțeles să ai și o rezoluție 2K, acel eye candy pe care toată lumea îl urmărește și toată lumea îl vrea și bineînțeles toată lumea și îl dorește. Cumva monitorul acesta le îmbină pe toate într-un singur produs decent, aș putea spune. Hai să vedem despre ce este vorba. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Hai să vorbim puțin despre construcția acestui monitor. Evident, este făcut din plastic în acest segment de preț, dar are un design interesant și mai menționez odată că avem o diagonală de 27 de inci. De asemenea, o rezoluție 2K, ceea ce mă bucură foarte mult. Asamblarea se face extraordinar de simplu, nu ai nevoie de absolut nicio unealtă, pur și simplu iei această montură, puc, pe partea din spate și cu asta basta. Pentru că tot avem montură toolless, avem de asemenea și montură VESA 10x10, așadar poți să-l pui liniștit pe perete. Un alt aspect care îmi place la acest monitor este faptul că îl poți roti inclusiv 180 de grade. Ce nu-mi place în schimb este că pur și simplu trebuie să-l tiltuiesc așa un pic, să-l întorc și după aia să-l pun în poziție. De ce? Pentru că eu chiar dacă îl ridic la maximum o să-mi lovească baza. Iar baza, pentru că tot am menționat-o, este o bază destul de solidă, are bucăți de metal în ea ca să fie cât se poate de stabilă pe birou. În schimb, este acoperită cu un material de plastic. De asemenea, îmi place foarte mult faptul că atunci când îl rotesc, pur și simplu opune ceva rezistență. Nu dai din greșeală cu mâna peste el și gata, s-a rotit ecranul. Așadar, bravo Dell că ai reușit să aduci această experiență de utilizare, evident, în segmentul acesta de preț. Per total, designul acestui monitor îmi place foarte mult și poate fi integrat cu ușurință într-un setup de gaming sau într-un setup de tip office. Și de ce spun acest lucru? Uite-te aici pe margine. Chiar dacă pare că are nano edge, micro edge și așa mai departe, totuși este una și aceeași bucată de material protector pe toată suprafața din față. Atunci când îl închizi, ai impresia că este pur și simplu o bucată neagră de afișaj și cu asta basta. Plus, marginile sunt foarte mici și îți dă acel efect minimalist și așa mai departe. Avem o gaură pentru rutat cabluri, iar standul per total îmi place foarte mult. Așadar, nu am ce să comentez la acest aspect. Calitatea construcției este foarte bună, cu mici mențiuni pe care o să le spun la sfârșitul acestui videoclip. Însă, nu poți să ridici pretențiile atât de mult, mai ales în acest segment de preț. Acum, hai să vorbim și despre panoul în sine, despre ceea ce poate el să facă, cât de bine poate să reproducă culorile și de ce este un monitor mai mult îndreptat către gaming decât către partea de content creation și așa mai departe. Unghiurile de vizualizare sunt destul de mari pentru un panou TN și anume 160 de grade pe verticală și 170 de grade pe orizontală. Cu toate acestea, culorile suferă de modificări de saturație și intensitate în momentul în care nu te uiți direct perpendicular la ecran.
Negrul suferă de devieri în uniformitate, fapt ce îl face destul de greu de utilizat pentru cei ce vor să editeze scene cinematice cu tonuri închise. În ceea ce privește gradientul unei culori spre alb sau spre negru, bending-ul este și el prezent și vizibil, însă într-un scenariu real de gaming, acest efect poate fi observat mai rar în cazul suprafețelor texturate și mai des în cazul elementelor precum cerul. Și acum să trecem și la partea interesantă a acestui monitor. În partea din dreapta jos avem 7 butoane. Cel mai din dreapta este butonul de power, iar celelalte 6 sunt butoane pentru preseturi și, evident, pentru navigat prin meniu. Pentru a-l activa, putem apăsa pe oricare dintre acestea până când apare această imagine pe ecran. Iar aici sunt preseturile pe care pot să mi le personalizez și o să vă arăt imediat cum. Ultimul buton este pentru X. Ok, hai să intrăm în meniu. Aici aș vrea să vă spun că un pic de tot este contraintuitiv, adică mi-ar fi plăcut să am ceva butoane sus, jos, stânga, dreapta, undeva în spate, nu neapărat aici, dar apreciez foarte mult că s-au sinchisit să-mi arate aceste iconițe sau, mă rog, săgețelele de navigare ca să poți să-ți dai seama. Prima setare pe care o avem este cea de game, unde avem niște preseturi și Game Enhance Mode, Overclock, pe care l-am pornit acum, FreeSync. Hai să vorbim puțin despre această funcție, Dark Stabilizer. Iar această setare îmi modifică, practic, luminozitatea. E un fel de hardware cheat. În momentul în care ai un joc și este o scenă mai întunecată, poți folosi această funcție pentru a lumina scena și a vedea după colțurile mai întunecate sau a găsi tot felul de secrete și așa mai departe. Aici avem setările pentru luminozitate și contrast și sursă. Setări pentru display, unde poți selecta aspectul și input format. Hai să vedem aici. Mergem la RGB. Avem două moduri, o să-l las pe RGB pentru că este cel mai cunoscut și pentru majoritatea gamerilor, inclusiv majoritatea persoanelor, acesta este modul cel mai bun. În meniul audio, ei bine, din păcate acest monitor nu are boxe încorporate, în schimb are o mufă jack în partea din spate unde pot conecta un sistem audio sau o pereche de căști și pot gestiona volumul direct de aici. Așa, bun, v-am spus că putem să personalizăm aceste butoane fix aici în meniul de personalizare. Practic pot să-mi personalizez 4 taste sau 4 butoane de la stânga la dreapta și pot să mi le pun cu aproximativ ce vreau eu. Ia, hai să vedem ce setări am aici, pentru că nu le-am schimbat, pentru că cele implicite mi-au plăcut foarte mult. Preset modes, Game Enhance Mode, Overclock, FreeSync, Dark Stabilizer, Input, Aspect Ratio și Rotation. Aș fi vrut să am posibilitatea să apăs ceva mai ușor aceste butoane, iar monitorul să nu danseze samba pe birou. În schimb, din nou, nu mi se pare un factor decisiv pentru care nu ai putea lua în considerare acest monitor. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip și a rămas să vorbim despre ceva calitatea construcției a acestui monitor. Ei bine, dacă pui mâna pe margine, vei observa că are anumite bavuri de la felul în care a fost turnat plasticul în fabrică. Din nou, nu mi se pare un element decisiv ca să nu cumperi acest monitor în cazul în care ai nevoie de el. Cu toate că există niște alternative poate ceva mai bune în acest segment de preț, nu toate au o rezoluție 2K și nu toate au overclock la 155 de Hz. Cu toate acestea, ar trebui să ai și hardware-ul capabil să ruleze jocuri, bineînțeles, la o rezoluție 2K și peste 120 de cadre pe secundă, de preferat la 144 sau și mai bine la 155, dar deja este un vis acest lucru. Gândește-te așa, dacă ai, să spunem, un 1050 sau un 1050 Ti și vrei să te joci și să profiți de capabilitățile acestui monitor, e bine, nu vei putea în jocurile moderne. De ce? Pentru că aceste jocuri au nevoie de foarte multe resurse și atunci nu ai cum să ai rata aceasta foarte mare de cadre pe secundă. Per total este un monitor bun în acest segment de preț, de fapt nu bun, foarte bun, cu un singur defect din punctul meu de vedere. În cazul în care ești content creator, nu prea ai de ales decât să-ți alegi alt monitor, pentru că reproducerea culorii și acuratețea nu este atât de bună ca la un monitor special făcut pentru așa ceva, sau ca la un monitor de gaming cu panou IPS și cu alte nebunii. În schimb, cam greu o să vezi IPS pe gaming. De ce?
pentru că TN-ul are timp de răspuns foarte mic. Dar ca să faci asta pe IPS, ei bine, sunt alte chichițe hardware care să te ajute să atingi acest lucru. Trag linie și spun aici că acest monitor Dell mi se pare foarte interesant și foarte ușor de recomandat celor care au un buget destul de limitat în ceea ce privește un monitor de gaming cu o rezoluție 2K și cu refresh rate foarte mare. Cam asta ar fi de spus despre acest monitor de gaming. Până data viitoare, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și nu uitați să vă dați cu părerea în secțiunea de comentarii de mai jos. Și apropo, voi ce monitoare aveți? Voi ce monitoare folosiți? Folosiți monitor sau folosiți doar ecranul de la laptop în cazul în care folosiți doar un laptop? Lăsați-mă să știu în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!